S-a întâmplat vreodată să pleci către servici sau către școală, să plece copilul tău fără să luați micul dejun de dimineață? Nu e așa că ai uitat și pe la prânz? Și la ce alternativă ai apelat? La covrici din colț, la niște semințe, la banala cafeluță? Și câtă energie să ai? Și ai mâncat și suficiente legume și fructe? Și dieta este sănătoasă, completă, corectă? Deja cred că în mintea ta ți-ai răspuns de mai multe ori cu nu sau cu da. Te-ai identificat cu personajul care este în inima și în activitățile fiecăruia dintre noi. Grabă, grabă, grabă. Și mai puțină hrană, că e mai bine. Dar până la urmă organismul își cere drepturile. Forever s-a gândit la activitatea noastră susținută și ne propune să folosim o pulbere nutritivă pe care să o preparăm repede, ușor, dacă dorim cu lapte, cu iaurt sau pur și simplu doar cu apă caldă sau rece și să înlocuiască una sau două mese. Poate deopotrivă să fie folosit și pus în biberonul micului bebeluș, la un vârstnic care a ieșit după operație și nu se poate hrăni bine, la un tânăr înainte de antrenamente sau după, la o doamnă sau domn care vrea să-și recreeze greutatea corporală. Dumneavoastră știți în ce ipostază vă aflați. Noi pentru noi știm că face parte din dieta zilnică și ori de câte ori nu avem ce pune imediat pe masă, lângă light și câteva cereale, este alegerea perfectă. Dacă mai adăugați și câteva nuci sau fructe, ne simțim perfect. Și nu numai atunci, ci și următoarele 6 ore, energie la maxim și sănătate deosebită. Dacă dorim să combinăm, putem să folosim împreună cu sucul de aloe vera și să discutăm de un program de reglare a greutății corporale. 3 bidoane de aloe vera gel vor reuși să facă o detoxifiere rapidă și lângă acesta, Forever Living Products s-a gândit să adauge și tabletele de Forever Lean. Vor reuși să anihileze așezarea aceea a grăsimilor, o ardere mai completă a acestora, iar tabletele de Garcinia Plus vin să completeze acest program de reglare a greutății corporale. Putem să le folosim cu 30 de minute înainte de masă, vor reuși să inhibe sistemul nervos, centrul foamei, să nu mai avem senzația de foame. Detoxifiere cu sucul de aloe vera gel, o hrană deosebită împreună cu ultralight și de asemenea, compania Forever Living Products ne mai pune la dispoziție pentru cei care dorim să mâncăm sănătos și nu avem timp să ne și hrănim, fast break-uri. Un baton care poate fi cea mai gustoasă hrană atunci când te gândești să cumperi o alternativă între sandwich-ul de la colț sau, după ce mă gândesc la preț și la sănătatea mea, și ce înseamnă dacă în mod constant trec doar pe la acele supermarketuri și iau câte ceva în fugă, sau dacă vreau să-mi pregătesc hrana, micul dejun, cu light-ul sau cu batonul acesta. Deopotrivă pentru performanțe maxime și dacă sportivii aleg să folosească. Oricare dintre produsele acestea le regăsiți pe site-ul nostru și în variantă de preț la bucată dacă doriți unul singur și în variantă de pachete speciale pentru a regla valorile nutriționale ale organismului și pentru a regla greutatea corporală. Dacă vrem să adăugăm, folosim pulberea nutritivă lângă masă și cu adaos de cereale, lapte, iaurt sau altceva. Dacă vrem să diminuăm surplusul de kilograme și să ne reglăm greutatea corporală, putem să alegem varianta acestui program complex, 3 bidoane de gel, Garcinia și încă un produs, Forever Pollen. Îl menționăm și pe acesta pentru că acea detoxifiere rapidă pe care o va face organismul nostru, folosind programul acesta în 2 zile bem un bidon de aloe vera și următoarele 7 zile vom folosi pentru a continua detoxifierea încă 2 bidoane. 3 bidoane pe 9 zile și vom putea pierde între 4 și 7 kg în funcție de cât de serioși sau serioase suntem. Acea detoxifiere rapidă și remineralizare va face ca polenul să fie folosit foarte bine, să ne recleze și să curețe organismul din toate punctele de vedere. Veți avea minunea să observați că nu numai kilogramele le-ați pierdut,
ci și problemele care veniseră odată cu ele. Se curăță mai bine sistemul genitourinar. Plămânii lucrează mai bine, inima începe să funcționeze mai bine. Și veți descoperi multe alte beneficii. Și pentru că știu că sunteți nerăbdători să vorbim mai multe despre componentele acestui program și despre cum puteți intra în posesia lor, vă invit să vizitați secțiunea Reglarea greutății corporale sau produse speciale pentru a înlocui masa sau pentru sportivi. Dacă doriți să discutăm mai repede împreună, nu uitați varianta de telefon invers. Trimiteți-mi un SMS la numărul de telefon 072 88 70 666 și vă voi contacta imediat ce agenda îmi va permite. Nu uitați, completați și formularul alăturat. Datele dumneavoastră sunt în siguranță la noi și vom putea să vă alocăm timpul dorit de dumneavoastră și informațiile care vă sunt necesare atât pentru dumneavoastră cât și pentru familia dumneavoastră. Pe curând!